Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod în care vreau să fac un mic giveaway pentru 100 de abonați. Bine, sunt 101, am făcut 101, nu contează. Acest giveaway constă în Counter-Strike Global Offensive și trebuie să dați la ultimul meu video comentarii cu particip sau la live, nu contează, ori live, ori videoclip, nu contează. Sau dați la acest videoclip, coment cu particip și cu Skype-ul vostru. Și acest CSGO are rank 0, adică este abia cumpărat. Și da, la 200 de abonați giveaway cu GTA 5. Cam atât cu acest giveaway în primele videoclip. Am văzut pentru 100 de abonați și eu am fost Andrei și la revedere!